Salutare colegi pescari și barcagii! Nu de mult mi-am achiziționat primul meu sonar și pentru că sunt novice în utilizarea acestora am petrecut multe ore pe internet studiind oferta. Până la urmă am ales un Lowrance Elite 7 Ti cu sondă Total Scan. Și pentru că e iarnă și eu sunt mai orientat spre tehnică, am mai petrecut o grămadă de ore pe YouTube căutând filmulețe despre sonare în general. Cum funcționează, cum se folosesc, cum se setează, ca să învăț să-l folosesc pe al meu. Într-unul din acele filmulețe am observat că peste harta sonarului se pot suprapune imagini din satelit, din Google Maps, de exemplu, la fel cum se vede și în fotografia asta. Am încercat și eu, iar după ceva timp am reușit să ajung la un rezultat mulțumitor pentru mine și am decis să vă exemplific printr-un tutorial video cum se poate face asta. Acum nu sunt 100% sigur, dar cred că va funcționa pe toate sonarele de la Lowrance care au opțiunea de afișare Shaded Relief. Ce vreau să vă mai zic e că metoda asta nu este cea mai simplă, dar cu siguranță e cea mai eficientă când vine vorba de a crea o imagine pentru o zonă foarte mare ca suprafață. Bun, să începem. Pentru asta veți avea nevoie să downloadați două programe. Unul se numește SAS Planet, celălalt Insight Map Creator. Linkurile de download o să le pun în descrierea videoului mai jos. SAS Planet, ultima versiune 1607, o să o downloadați de aici, dați click, se va downloada o arhivă, iar Insight Map Creator, de pe pagina de la Go Free Marine, dați click pe Get Software, iarăși se va downloada o arhivă. Eu nu o să le mai downloadez deoarece le am deja pe calculator. Arhivele va trebui să le dezarhivați. SAS Planet se pornește de la fișierul executabil SAS Planet, puteți face un shortcut pe desktop să vă fie mai simplu, iar Map Creator-ul se va dezarhiva în alte 6 arhive mai mici și voi va trebui să folosiți în funcție de sistemul de operare care îl aveți, aplicația pe 64 de bits sau pe 32 de bits. Eu folosesc pe cea pe 64 de bits deoarece așa am sistemul de operare. Programul îl porniți de la executabilul Insight Map Creator, la fel puteți să vă faceți un shortcut pe desktop să vă fie mai simplu. Următorul pas este să creați un folder de lucru pe care să-l denumiți cu numele zonei, apei pe care ați ales să o mapați. Eu am ales pentru asta să exemplific cu lacul Brădișor. Acum porniți programul SAS Planet. După ce pornește, de la butonul Select Basemap puteți selecta hărțile care să fie afișate pe ecran. Aici aveți mai multe, printre care Google Satellite, Google Maps, Esri ArcGIS Imagery, mai aveți Bing Maps Satellite. Un lucru iarăși foarte ok, aveți niște hărți marine de la Navionics, după cum se vede aici. Așa, deocamdată noi o să rămânem la Google Satellite. În cazul în care nu vă afișează nimic harta de satelit de la Google, asta e din cauza că cei de la Google schimbă din când în când versiunea hărții. Ca să-l faceți să funcționeze, trebuie să dați un click la Settings, Map Settings, iar la Map Version aici scrieți 762 și ar trebui să afișeze acum imaginea de satelit. Programul downloadează harta în foldere de cache sub formă de poze mai mari sau mai mici în funcție de nivelul de zoom ales. Gândiți-vă ca la un mozaic cu plăci mai mari sau mai mici. Haideți să navigăm pentru exemplu la lacul care l-am ales, Brădișor, care este pe undeva pe aici. Așa, iată. Ok. Acum va trebui să selectați o zonă care vreți să vă apară pe monitorul, pe display-ul sonarului.
de la butonul de selecție aveți aici selecție rectangulară, poligonală sau tot ceea ce vă apare acum pe display pe ecran la calculator. Pentru zone mici vă recomand selecția rectangulară. Dacă aveți lacuri cu forme neregulate și vreți să faceți conturul apei, atunci puteți folosi selecția poligonală. Eu o să rămân acum ca exemplu la selecția rectangulară. Dați click pe Rectangular Selection, apoi un click aici, mutați cursorul mai jos și mai dați un click aici. Se va deschide automat fereastra de Selection Manager, de unde puteți downloada bucățile de hartă care alcătuiesc selecția făcută la diferite niveluri de zoom. Eu am ales pentru sonar nivelurile de zoom de la 13 până la 20, am considerat că este de ajuns încât să-mi afișeze foarte bine pe display-ul sonarului. Iarăși pentru România nu am văzut foarte multe hărți care să depășească nivelul de zoom de 20, adică pentru nivelul de 21 efectiv imaginea lipsește. Și am zis că este de ajuns de la 13 la 20. Dați click pe, selectați nivelurile de la 13 până la 20 și apoi dați click pe Start. Programul o să pornească să downloadeze acele bucățele din hartă la toate nivelurile de zoom. La ce mă refer? Dacă selectați aici butonul de Cached Tile Maps și, de exemplu, selectați nivelul de zoom de 16 bifat cu Mark Existing Tiles, o să observați că ceea ce apare ca mai întunecat pe display sunt acele pătrățele care v-am zis eu că programul le downloadează. După cum vedeți, sunt tot mai mici. De exemplu, la nivelul de zoom 19, se vede aici cum programul downloadează fiecare bucățică din hartă din zona selectată. Acum va trebui să așteptați până gata de downloadat toate fișierele care alcătuiesc harta la toate nivelurile de zoom date. După cum vedeți, la mine mai rămân încă 4300 de fișiere aproximativ 7 minute. O să grăbesc video-ul ca să scurtăm durata totală. Așa, deocamdată, de exemplu, pentru 20 nu este nimic downloadat. Aici am mărit viteza la video de 20 de ori, altfel ar fi durat încă 5 minute în plus. Imediat se apropie și de finalizat operațiunea de download. După cum vedeți, a durat ceva timp. Nu pentru voi, bineînțeles că am grăbit un pic video, dar efectiv când o să faceți asta o să vedeți că durează în funcție de zona selectată, cât de mare este suprafața selectată și de cât de multe niveluri de zoom și cât de mare este nivelul de zoom selectat. Odată ce termină, o să afișeze The task is completed și voi puteți să dați click pe Quit. Acum că s-a gătat de downloadat imaginile pentru zona selectată, o să trebuiască să creăm fișierele KML pentru fiecare nivel de zoom în parte. Ca să facem asta, dăm click pe săgeata de lângă Selection Manager, apoi click pe Last Selection. De asemenea, puteți să folosiți și scurtătura Ctrl-B. Bun, aici mutăm la Export, iar la Export Selection to Format dăm click și alegem KML for Google Earth. Apoi,
Save to, dăm click aici și ne ducem la folderul care l-am creat, folderul de lucru care l-am creat la începutul acestui video, Brădișor, în cazul meu. Și dăm o denumire care să fie, de exemplu, eu o să folosesc aceeași denumire a lacului și mai adaug lângă și nivelul de zoom care o să-l salvez. Zoom 13. Am spus că trebuie pentru fiecare nivel de zoom în parte ca să creeze fișierul KML doar pentru imaginile de la nivelul ăla de zoom. Bun, dau un save și aici selectez 13. Apoi dau start. Este gata imediat. Din nou, deschid Selection Manager, Ctrl B, că e mai simplu, export. Acum schimb aici doar denumirea și spun Brădișor Z14 și aici deselectez 13, selectez 14 și start. E gata, mai dau o dată, export, la fel schimb aici Z15 de data asta, deselectez 14 și selectez 15, start. Și tot așa o să facem până când ajungem să exportăm și nivelul de zoom 20. Și așa a mai rămas acum nivelul de zoom 20, creăm și fișierul KML pentru acesta. Start. E gata. Următorul pas este să pornim programul Insight Map Creator ca să putem genera fișierele pentru harta sonarului. O să fac pentru primele 3 nivele de zoom în parte, iar următoarele până la ultimul nivel de zoom o să le vizionați cu o viteză mărită ca să scurtăm durata totală a videoului. Bun. Dați click, odată ce a pornit programul, dați click la View, Processing Modes și schimbați pe Keyhole Mode Window. Aici click Add Files și alegem din folderul de lucru unde am salvat fișierele KML, fișierul cu zoomul 13. De-aia am zis să le denumim cu fiecare parte cu un nume de zoom diferit. Apoi click pe Build. Apare Process Complete. Putem acum muta la View, Processing Mode, Raster Mode. La Advanced Option, asta facem o singură dată. Cât timp programul este pornit, doar o dată facem că o să rămână. Deci Advanced Option, Raster Option și unde scrie Satellite Imagery, mutăm pe Shaded Relief. Bun. Fișierele sursă le adăugăm de aici, Add Folders, și țineți minte, v-am spus să vă notați în SAS Planet unde salvează programul acele pătrățele din imagini cu harta de satelit. Deci mergeți acolo unde aveți programul SAS Planet salvat, intrați în folderul lui, apoi în folderul Cache și după cum vedeți aici avem pentru fiecare hartă în parte câte un folder cu imagini downloadate. Google Maps are folderul SAT. Dublu click pe el, apoi de aici alegem pentru fiecare nivel de zoom în parte folderul cu totul. Adică acum facem pentru Z13, alegem Z13. Click, choose. Rezoluțiile. V-am scris aici ca să vedeți. Pentru fiecare nivel de zoom downloadat corespunde în Insight Map Creator o rezoluție, adică la Z13 corespunde
rezoluția de la 32 până la 32. La Z14 o să corespundă rezoluția de la 16 la 16 și tot așa până când la Z20 o să avem rezoluția de la 0,25 la 0,25. Ok, deci mutăm aici minim resolution 32, maxim resolution 32. Work directory, click pe browse, mergem până la folderul de lucru care l-am creat, dăm choose și acum putem da click pe build. Durează foarte puțin la nivel de zoom cele mai îndepărtate de pământ, Z13, 14, 15, pentru că sunt mai puține pătrate care alcătuiesc suprafața și nu durează atâta până le compilează. Bun, să trecem acum la următorul. Mutăm următorul nivel de zoom. Deci, mutăm view înapoi pe keyhole, ștergem fișierul Z13 și adăugăm fișierul rădișor Z14. Dăm click pe build, apoi apare process complete, mutăm view processing mode raster, ștergem folderul sursă Z13 și adăugăm folderul sursă Z14. Mutăm rezoluția conform tabelului pentru Z14 la 16. Și înainte de a da click pe build, mergem în folderul de lucru ca să mutăm fișierul generat pentru rezoluția 32 într-un alt folder, să-i spunem hartă satelit. Îl mutăm aici deoarece în momentul când vom genera celălalt fișier, o să-l scrie automat peste, o să fac overwrite peste cel de dinainte și atunci nu o să-l mai avem. Bun. Click pe build, process complete. După cum vedeți, avem și fișierul pentru rezoluția 16. Putem să-l mutăm de aici lângă celălalt. Ok. O să mai fac acum cu explicație și pentru nivelul de zoom 15. View, Processing Mode, Keyhole, Delete, Add Files, Brădișor Z15, Build, View, Processing Mode, Raster, Delete, adăugăm folderul sursă Z15, mutăm rezoluția la 8, minim și maxim. Verificăm dacă este gol. Click pe build. Mutăm fișierul generat. Și continuăm cu următorul nivel, cu următoarele nivele. Acum o să pun video să fie mai rapid ca să scurtăm din durata totală a videoului.
Odată ce s-a terminat și generarea ultimului fișier și apare mesajul de Process Complete, puteți să închideți programul Insight Map Creator. Click pe Discard și gata. Mergeți acum la folderul de lucru, Predișor, și mutați și ultimul fișier, ultimele fișiere, depinde dacă sunt mai mari ca suprafață, o să fie mai multe împărțite aici. Mutați-le în același folder cu celelalte. Bun. Acum nu urmează decât, mai rămâne decât să copiați fișierele generate pe cardul microSD al sonarului și haideți să denumim hartă satelit Brădișor. Copiem pe card. Bun. Și acum nu ne rămâne decât să introducem cardul în sonar. Introduceți acum cardul pe care ați copiat fișierele generate cu imagine de satelit în slotul microSD al sonarului și așteptați să se încarce hărțile. Apăsăm aici Yes și acum putem selecta ecranul de hărți. Asta este harta de bază. Navigăm până la zona care am făcut-o cu imagine de satelit. Eu deja am cursorul acolo și începem și dăm zoom. De la un anumit punct o să ne afișeze și imaginea noastră cu lacul, apa, râul, orice am făcut. Acum putem da un zoom maxim în funcție de nivelul de rezoluție care l-am folosit acolo. Iată. Bun. În cazul în care nu vă apare, nu vă afișează imaginea, trebuie să verificați la Chart Option, Presentation, să fie bifată opțiunea de Shaded Relief. În cazul în care nu e bifată, vă afișează harta de bază. Dacă o bifați, o să vă apară și imaginea cu poza din satelit. Cu asta încheiem și clipul de aici. O să urmeze în curând și un clip cu soluția mai simplă de a face hartă cu imaginile de satelit, dar după cum am spus, aceea este mai mult pentru zone mai mici, eventual mai mici și decât lacul Brădișor, pentru că altfel o să vă ia o groază de timp până este gata. Vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați să dați un subscribe.